ce mai facem? Astăzi avem un nou episod pentru voi și unul în care avem un păienjeniel mai ghicel și tocmai zăgea o mână. Dacă nu știați, mie îmi plac păienjenii, șopârlele, șerpii. Bă, vezi, dar nu vrea să stea în mână. E tot în regulă. Stai, nu mai mișca mâna ca să se focalizeze. Aici am colți, aici sunt colțile aici. Poți să mă muște, dar ai... Îl lăsăm pe jos, dacă am vrut să îl prezint așa frumos. Hai, pa. A, mi s-a agățat de papucel. Îl duc eu în grădină într-un loc sigur. Ți s-a agățat De papucel. Băi. Mai e? Da, mai e. Gata? Da. Hai, zi la revedere. Nu, la revedere.